față. De asta mă feriniți. Te vreau în față. M-am uitat aici, dar nu nimic, am eu ce să fac. Vreau să-i mulțumesc celui de-a 6-lea membru din trupa noastră, Adrian, pentru tot spectacolul pe care îl face alături de noi. Mi-am dat geaca jos, geaca mea este făcută de Sorin, că suntem așa între prieteni și vreau să vă zic, dacă vreți să vă facă cineva o geacă, nu ca a mea, dar cam pe acolo, că a mea e unică, și s-a ascuns după un stâlp.